Andreea, am făcut așa o comparație între coperta primei cărți și coperta noii tale cărți și mie mi se pare, pentru că te urmărim de atâta timp. Se pare că am îmbătrânit, nu? Nu, asta voiam să zic, nici nu mi-aș permite să zic așa ceva. Dar să știi că e chiar adevărat. Că ești mai încrezătoare. Pe bune, mie mi se pare că ești mai încrezătoare. Am și zis, n-aș da vârsta asta pe nicio vârstă lăsată în urmă. Pentru că atunci poate luptam să-mi fac loc în lumea aceasta, să-mi dovedesc mie însă, în primul rând, cine sunt. Astăzi îmi știu limitele, îmi știu și posibilitățile, am încredere în forțele mele, mă simt femeie cu adevărat și mă simt împlinită într-un anume fel. Mereu mai e ceva de făcut sau împlinit, dar mă simt, așa cum spui, mult mai încrezătoare. Da, ai dreptul. Cum simți tu că ai evoluat ca om de televiziune în perioada aceasta? Pentru că proiectul acesta nu există, nu se poate. A început în televiziune. Este special, este diferit față de ce ai făcut tu. Așa este. Este însă un proiect personal. Nu este un format mutat de undeva, ci este ceva ce am simțit până în adâncul sufletului. Nu există, nu se poate, este motoul meu în viață, sunt cuvintele după care m-am ghidat încă de copil și mi-au intrat în sânge, au devenit cumva parte din mine. Deci n-a fost nimic forțat în alegerea acestui proiect. A fost mai degrabă o continuare firească a ceea ce sunt eu, încercând să-i ascult și pe alții din aceeași perspectivă. Oare pentru ei există adevăr în vorba asta? Nu există, nu se poate. Și am descoperit că sunt foarte mulți oameni și, în genere, cei care cunosc reușita și ating cerul cu mâna, la un moment dat, deși pornesc pe undeva de jos, deși trec prin grup, de asemenea. Așa că am creat o familie mare și iată, suntem acum și în această carte. Nu există, nu se poate. Și familia este foarte importantă și tatăl tău este o parte importantă din ceea ce ești tu acum. E înger acum, alături de mama, da, alături de bunicii mei, dar îi mulțumesc pentru moștenirea pe care a lăsat-o. Și el ți-a spus prima dată, pentru că am ascultat, da, speech-ul tău, nu există, nu se poate. Îi găsi întreaga poveste și în carte. Da, și chiar sunt curios să o citesc. Ce vreau să știu de la tine este care a fost momentul sau care a fost întâmplarea care te-a convins pe tine că motoul acesta trebuie să facă parte din viața ta, că tatăl tău te inspiră să mergi mai departe orice ar fi. Cumva, pentru că viața a fost mai dură cu mine și cu noi ca familie încă din primii ani. Prima dramă pe care noi am trăit-o a fost când eu aveam doar 9 ani. Am înțeles că nu există opțiunea de a mă uita înapoi, de a avea regrete, de a mă plânge. M-am ridicat din genunchi și a trebuit să privesc înainte și să văd cum fac să merg. Dacă îmi lăsam timp de lacrimi, prea mult, pierdeam zile din viață. Pentru mine era echivalentul unei pierderi. Și aveam destule pierderi. Nu vreau să mai accept altele noi din vina mea. Și trecând de la legătura aceasta specială pe care ai avut-o cu părinții tăi, cum este acum pentru tine și pentru Violeta? Adică cum ai vrut tu să înveți din acele experiențe ca să îmi tai mai departe ceea ce îi trebuie, să aibă un avantaj, da, în viață? Da, incredibil cum fără să vrem uneori, căci tatăl meu, să știi că nu și-a impus să-mi dea mie o lecție și să-mi facă cuvintele astea moto. El le tot spunea, le spunea cumva pentru el, se autosugestiona, se ajuta pe sine. Și eu le-am împrumutat și am început să le înțeleg semnificația și au devenit parte din mine. La rândul meu, fără să-mi dau seama, probabil, le spuneam când fetița mea era mică. Și e o întâmplare pe care nu pot să o uit. Așa. Ea avea în jur de 2 anișori. Da. Deci nici nu rupea bine toate cuvintele, îți dai seama. Am ieșit la Seneuș cu ea și frățiorul ei. Eram undeva într-un parc și îi căram cu salmea. Și tare grei mai erau împreună. Și la un moment dat mă opresc, am făcut o tură de parc, și mă opresc și zic: gata, copii, gata, nu se mai poate, vă rog frumos, luați bulgări și hai să ne jucăm și altfel. La care fiica mea, 2 ani de zile, îmi răspunde: mami, mie există, nu se poate. Deci, stop joc. Un copil, da, căruia nu i-a explicat nimeni niciodată semnificația acestor vorbe, le-a priceput. A pătruns înțelesul acelor vorbe. La motoul ăsta, nu există, nu se poate, de obicei se atașează și în există, nu se vrea.
Mie mi se pare că acest există, nu se vrea, depersonalizează un pic totul, pentru că la fel de bine poți să spui, nu se dorește să se vrea. Dar tu ai simțit vreodată că nu mai vrei sau ai vrut întotdeauna, dar ai avut momente în care simțeai că nu mai poți? În ultimii ani am învățat să spun și nu. Să spun nu unei epuizări duse la extrem, să spun nu pentru că nu îndrăzneam să refuz pe nimeni când mă ruga ceva. Însă am înțeles că luam ceva din mine prețios, sănătatea mea. Și atunci a trebuit să învăț să pun și limite, dar limite care să însemne tot bun simț, nu refuzuri brutale. Am înțeles rolul meu de a sprijini și de a veni în întâmpinarea greutăților altora, dar trebuie să înțelegem că omul care nu mai are resurse nu mai are ce dormi. Și atunci am învățat cumva să și conserv propriile resurse ca să pot fi sursă de bine pentru alții. Și de asta vreau să spunem concret. Cum arată o zi pentru tine acum, o zi normală, ca să poți să te refaci, să dai maximul? Ce s-a schimbat? O zi normală nu prea există pentru mine. Viața în meseria pe care am ales-o este foarte diversă de la o zi la alta. Însă, o zi de odihnă, dacă asta vrei să știi, este de pildă o zi în care plecăm undeva în vârf pe munte, într-o căbănuță, deconectați de internet, de exemplu, sunt împreună la căldura focului cu un ceai cald, cu bucuria de a ne iubi și de a vedea un film bun. Și asta e tot. Mi se pare. Sau de a citi o carte. Da, și sunt foarte curios ce povești sunt în această carte, pentru că am văzut câteva dintre interviuri, dar sunt multe, sunt 80 cu totul, ai spus, și 40 sunt în jumătate în acest volum și proiectăm un alt. Care a fost povestea care, să spunem așa, te-a impresionat cel mai mult, te-a inspirat cel mai mult? E foarte greu să fac o clasificare. Sunt oameni cu meserii diferite, cu provocări diferite întâlnite în viață. Fiecare are ceva important de spus. Nu pot face o clasificare. Însă există un numitor comun. Cu toții cred în nu există, nu sunt. Și cum o să fie următoarea carte la care lucrezi? Pentru că deja ne-ai dat un indiciu că o să urmeze și a doua parte. Nu știu, dați-mi răgazul să gândesc sau să regândesc puțin lucrurile. Experiența primei cărți poate să-ți aducă idei noi. Apoi, ceea ce cititorii îți scriu înapoi după ce o citesc, îți aduce suplimentar inspirație. Deci, încă nu știu. Vom vedea. O să vorbim și de o chestie un pic mai, hai să spunem, tristă, dar trebuie să abordăm acest subiect, pentru că mie mi se pare că nu vorbim suficient despre lupta cu depresia. Și tu ai spus că te-ai luptat cu depresia. Povestesc despre depresie și în carte și până la urmă e o realitate. Am trăit-o dur. Am ajuns pe mâinile specialiștilor și bine am făcut că am mers la psiholog și apoi la psihiatru, pentru că aveam nevoie mare de sprijinul specialiștilor. Mă vedeți că sunt un om pozitiv, că sunt un om cu zâmbetul pe buze, puternic, destul de puternic în a depăși momente grele din viață și totuși, la un moment dat, e posibil ca greutățile să te doboare. Nu e o rușine să mergi la un specialist. Depresia nu e o vină, e o boală. Deci n-ai de ce să te ferești în a spune. Sunt bolnav, corect. Și în simplitatea asta mi se pare că se află cheia problemei, chiar dacă problemele sunt complexe, dar pornește de la asta, să recunoști că poți face ceva. Să-ți recunoști, în primul rând, ție. Da. Și în final, pentru că am ajuns aici, cum e încurajatul pe oameni să găsească puterea aceea de a se ridica din nou și din nou, să arate că nu există, nu se poate, să se reinventeze de fiecare dată, să găsească soluții, să se adapteze? În primul rând, să își acorde credit. Oamenii ar trebui să învețe să se și iubească, măcar puțin, și pe ei. Să nu îndrepte tot tumultul lor de sentimente pozitive doar către cei dragi. Trebuie să păstrăm ceva și pentru inima noastră, ca să putem fi sursă de bine pentru ceilalți. Și apoi, nu există, nu se poate. Această carte e făcută tocmai cu acest scop. Să inspire, să ajute, să determine schimbarea unor vieți în bine. Cred în misiunea acestei cărți. Cred că e mai mult decât o carte, pur și simplu.
e o sursă de bine. Și îmi doresc să ajungă cât mai multe oameni care au nevoie. Ați auzit foarte bine, este mai mult decât o carte și poate că ăsta e subtitlul, nu există, nu se poate, mai mult decât o carte. Îți mulțumesc mult, Andreea. Ai găsit Andreea. Și rima. Da? Îți mulțumesc. Și eu îți mulțumesc tare mult și sper să continui trendul ăsta frumos, să auzim cât mai multe povești impresionante, pentru că ai un mod special de răspuns. Îți mulțumesc. De 30 de ani nu mă opresc, nu o să mă opresc nici acum.